Nu poți ierta, nu poți lăsa în urmă durerea și trecutul, nu te poți detașa de relațiile toxice din viața ta sau de anumite persoane. În călătoria ta de vindecare și eliberare emoțională, utilizarea unor instrumente precum pețișoarele parfumate cu trandafir, conurile parfumate cu trandafir sau salvia albă cu petale de trandafir pot fi utile. Începe prin a crea un spațiu liniștit, aprinde bețișoarele sau conurile, lăsând aroma trandafirului să umple atmosfera. Respira adânc, concentrează-te pe sentimentele de pace și iubire. Sau ține în mână salvia albă cu petale de trandafir și rostește cuvinte de eliberare și iertare. Imaginează-ți cum fumul purificator al salviei curăță energia negativă rămasă în corpul tău. În acest moment, concentrează-te pe dorința ta de a lăsa în urmă durerea și trecutul. Gândește la relațiile toxice, iar când simți că ești pregătit, spune cu voce tare că îți acorzi permisiunea de a te detașa. Vizualizează legăturile invizibile care se desfac. Permite aromei trandafirului să îți umple sufletul cu iubire și compasiune pentru tine însuți. Repetă acest ritual atunci când simți nevoia să te eliberezi și să te purifici la nivel profund. Eliberarea și iertarea încep de la interior. Te încurajez să încerci această practică și să-ți acorzi timpul necesar pentru vindecare.